We are continuing our look at the life of Samson, and we come to Judges chapter 15 today. Continuăm studiul nostru din viața lui Samson și astăzi am ajuns la capitolul 15 din Judecători. Now, with this narrative story, as it has been the last 2 weeks, this week we'll be just telling the story and drawing lessons from the Lord from that. And I invite you to have the Bible in front of you, reading along so that you can enhance your understanding that way. Ca și până acum, în ultimele 2 săptămâni, studiul nostru este o narațiune. Așa că vă invit pe toți să vă deschideți Bibliile, telefoanele, tabletele, tot ce aveți voi la Judecători, capitolul 15, ca să înțelegem ceea ce are Dumnezeu să ne vorbească astăzi. Judges 15 is where we are. Deci, Judecători, capitolul 15. Now, if you remember last time from the previous chapter, what had happened is Samson had married a woman from the Dacă vă aduceți Philistines. aminte, ce s-a întâmplat data trecută? Samson s-a căsătorit cu o femeie dintre filisteni. Now, God had caused Samson to be born for the very purpose of starting a fight against the Philistines in order to free Israel from them. Dumnezeu a făcut ca Samson să se nască cu un scop anume, să înceapă eliberarea națiunii Israel de sub domnia, de sub asuprirea filisteană. Unlike the previous times, the previous generations in the book of Judges, the people of Israel had not cried out to God for salvation. Însă de data aceasta, copiii lui Israel nu au strigat către Dumnezeu ca să fie salvați, ca în dățile anterioare. This was a generation that spent 40 years content to be ruled by godless ones. Este vorba de o generație ce a petrecut ultimii 40 de ani mulțumiți să fie dumiți de niște, să fie asupriți de niște oameni care nu aveau pe Dumnezeu. But even though they had an attitude of not wishing to be saved, Însă, chiar dacă ei aveau o atitudine în care ei nu-și doreau să fie salvați, God would still act as Dumnezeu Savior. va continua totuși să se comporte ca un salvator. He sent Samson for that purpose, Și l-a trimis pe Samson exact acest scop. saying that Samson would begin, not finish, Zicând că Samson va începe, nu va but termina, begin va începe the freeing of Israel eliberarea from the Israelului Philistines. de sub filisteni. It wouldn't be finished until another judge Samuel came, and then through Saul and David. Nu se va termina până când va termina prin Samuel, apoi prin Saul și apoi prin David. It would begin Da, va under începe. Samson. Va începe sub judecata lui Samson. Samson wasn't terribly interested in God's plan, though. Samson totuși nu era foarte interesat de planul lui Dumnezeu. He would rather marry into the Mai godless degrabă, nu i-ar Philistines plăcea să se căsătorească în filisteni than expel them from the land, decât să-i scoată so afară din that țară. God would be honored and Astfel încât worshipped. Dumnezeu să fie onorat, lui Dumnezeu să se închine toți. And he did that. Și asta a făcut Samson. But the Bible tells us that God Da. orchestrated the circumstances in such a way that they would work out for God's plan, not necessarily for Samson. Biblia ne spune că Dumnezeu însuși a orchestrat toate lucrurile astfel încât să meargă după planul lui Dumnezeu, după scopul lui Dumnezeu, nu după scopul lui Samson. God used who Samson was and his personality a folosit exact cine era Samson, personalitatea lui Samson, to bring about a problem that would cause him to be able to pick a fight with the Philistines. pentru a cauza o problemă, ceea ce l-ar face pe Samson să se ia la față filistenii. And that happened. Și asta s-a întâmplat. We learned much from it, but Am învățat foarte multe. for this morning's sake, we just say the end result was at the end of the 7-day wedding feast, instead of consummating with his bride, Samson angrily went home. Ca să scurtăm timpul de astăzi, voi menționa doar faptul că după un ospăț, un festin de 7 zile, în loc ca Samson să meargă și să fie cu soția lui, să-și consume căsnicia, s-a dus mânios acasă. And the father of Samson's Și bride, one of the tatăl Philistines, miresei lui Samson, unul dintre filisteni, gave her to somebody else, a friend of Samson's actually. a dat-o pe soția lui Samson, unuia din prietenii lui Samson. Now we pick up in chapter Și 15. acum, continuăm din capitolul 15. A while passes. Trece ceva vreme.
comes time of wheat harvest. Și vine timpul să recolteze grâul. And Samson thinks to himself, Și Samson se gândește. you know what? Știi ceva? She is a very beautiful woman to me. Ea este o femeie foarte frumoasă. And I've got that feeling that I really want her after Și all. am așa niște sentimente că chiar o doresc. So he goes Deci, Samson se duce înapoi. with the intention of completing and consummating physically the marriage that has already happened. De a completa, de a consuma, că sunt ceea care deja au avut petrecerea. They didn't have social media. Pe atunci nu exista Facebook și alte... So he didn't have a bunch of Instagram posts telling him, do you know what, Samson? She's with this other guy now. Deci He nu had avea, no idea. nu avea postări pe Instagram. Știi ceva, Samson? Acum soția ta e cu alții. Samson nu avea nici cea mai mică idee. So he gets a young goat as an offering to come to the house of his wife. Așa că ia o căruță și o duce ca o ofrandă la soția lui. Europeans might bring a bottle of wine or something to someone's house in this culture. He was bringing a baby goat for them to make a meal out of. Europenii s-ar duce cu o sticlă de vin la casa cuiva. Dar Samson s-a dus cu o căprioară. Ca să ducă și el ceva. He tells his father-in-law, Și îi spune socrului lui. rather casually it seems from the text, he tells his father-in-law, I'm just going to go on in the house and sleep with my wife right now. Foarte nonșalant spune, mă voi duce în casă și mă voi culca cu soția mea. And the father-in-law says, Socrul îi zice, nope, not going to be doing that. nu vei face asta. See, I thought you hated her, despised her so badly Am crezut că tu ai urât-o, pur și simplu nu ai mai vrut-o. that I gave her to your companion, your Am friend. dat-o prietenului tău. de soție. She's with him Și now. acum ea este acolo cu el. It's not a virgin waiting for you Nu mai este o anymore. fecioară ce te așteaptă. That's, you did the wedding feast, you went through the wedding, you got married to her, but then you left, so Tu ai pregătit ospățul de nuntă, ai făcut toate celelalte lucruri necesare, dar apoi ai plecat. I asked your friend to do the honeymoon and the everything after Așa that. că i-am cerut prietenului tău să meargă în luna de miere cu soția ta. He thought it was a great idea. Și prietenului tău i s-a părut o idee minunată. I'll tell you what though, Samson, Totuși, hai să spun ceva, Samson. her younger sister, my other daughter, Sora ei mai mică, cealaltă fiica mea. and it uses a word for sister that our language doesn't have. It's a word for a sister, meaning this girl is also my daughter, but they have two different mothers. Și folosește un cuvânt pe care noi nu-l avem în limba noastră. Este fiica mea, dar nu au aceeași mamă. Deci soră vitregă. The Philistines, the Israelis did this too at the time sometimes, but God didn't want them to. But the Philistines, it was very common for him to have more than one wife. Și cei din Israel făceau lucrul acesta, Dumnezeu condamna lucrul acesta, însă filistenii de obicei aveau mai multe o soție, He says, mai multe soții. my other wife has a daughter a little younger, and look at her. Isn't she better looking, hotter than her anyway? Și socrul lui Samson îi spune, cealaltă soția mea mai are o fiică, mult mai tânără. Uite la ea, nu este ea mai frumoasă decât cealaltă? No need for all the wedding and stuff like that. You already went through that with the other Nu girls. mai e nevoie să mai facem Just, un ospăț și să dăm din la petrecere. Deja ai făcut toate There she lucrurile is. astea. Uite pe ea. Go take her. Problem solved. Problema s-a rezolvat, gândește el. Samson does not think so. Însă Samson nu gândește astfel. He's very upset. Și este foarte supărat. He says, this time, Și spune, de data asta, I'm going to get revenge from this, my revenge over the Philistines for this, and this time I'm completely innocent doing it. de data aceasta mă voi răzbuna pe filisteni și de data asta nu voi fi absolut deloc vinovat. In that, you see how maybe some of Samson's delay in coming for his bride was feeling guilt and shame over what he did before. Și
Și aici poate că vedem puțină rușine și chiar vinovăție în Samson, în atitudinea lui pentru ceea ce a făcut înainte. Because 30 wedding guests Deci gândiți-vă, erau 30 de conspired with his bride to betray him. 30 de musafiri la nuntă care au conspirat cu soția lui, cu mireasa lui, să-l trădeze. He got back at them by going and killing 30 other Philistines and giving them what had been bad. Și s-a răzbunat pe ei, mergând și omorând alți 30 de filisteni, luându-le hainele ca să-și plătească pariul. Now again, it explicitly says in the Bible that God was in that, making that happen. Dar, încă o dată, vreau să vă spun, să vă arăt că în Biblie mi se arată foarte explicit că Dumnezeu era în toate lucrurile acestea. God can take rights and wrongs and turn them into His plan resulting Dumnezeu from. poate să ia și lucrurile bune, dar și lucrurile rele. Și le poate transforma să ajungă să fie planul lui. But Samson was apparently feeling like, you know, I guess I'm probably getting a reputation of a hothead. There's somebody who's angry too easily. Dar Samson se gândea, poate că acum am așa o reputație de un om foarte iute la mânie. But he tells his Philistine father-in-law, which is maybe a former father-in-law, since this is basically she divorced him and went with his friend. Și merge și îi spune socrul lui filistean, care acum deja nu mai este socrul lui filistean, pentru că soția lui nu mai este, e ca și cum ar fi divorțat. He tells him, this time Și spune, de data aceasta, I'm going to take revenge and I'm completely innocent in what I'm about to do. mă voi răzbuna și nu voi fi deloc vinovat în ceea ce voi face. He says, I'm going to do, in fact, quite some harm to the Philistines right now. Chiar voi merge și le voi face rău filistenilor acum. And I declare myself innocent. Și mă declar nevinovat. Always be careful about your own tendency to declare yourself innocent. Vreau întotdeauna să fiți foarte atenți atunci când vă declarați pe voi înși vă nevinovați. But at the same Dar în time, același timp, Samson is serving God in what he's about to do. Samson îl slujește pe Dumnezeu în ceea ce urmează să facă. The Philistines have brought their worship of false gods and they have taken over the land. Filistenii au adus închinarea la dumnezeilor falși în țara israeliților. Land which God had promised to bless, Țară pe care Dumnezeu însuși a promis că o va so binecuvânta. that Israel could be blessed and be a blessing to other Astfel nations. încât Israelul să fie binecuvântat și de asemenea să fie o binecuvântare pentru celelalte popoare. And God allowed the enemies of God to do things to His people in order to chasten them, but Dar Dumnezeu a îngăduit ca dușmanii copiilor lui să vină și să facă niște lucruri rele pentru ei. when those godless people did evil things to His people, He held them responsible and punished them for it. Însă atunci când acești oameni fără Dumnezeu au venit și au făcut niște lucruri rele copiilor lui, El i-a tras la socoteală, la răspundere. And here's what Samson came up with to do. Și iată care a fost planul lui Samson. He used the strength of the Spirit of the Lord coming upon him A folosit tăria Duhului Sfânt care a venit peste el to catch pentru a prinde 300 foxes. 300 de vulpi. Not shoot and kill them, catch them alive and well. Nu să le împuște și să le omoare, ci le-a prins vii. You think that doesn't take some strength from the Credeți Lord? voi că lucrul ăsta pentru lucrul acesta nu e necesar să forță de la Go Dumnezeu? catch one fox Te rog să today. mergi astfel să prinzi o singură vulpe. And then tell me how hard you think it's going to be to Și catch apoi 300. te rog să vii să-mi spui cât de greu crezi că va fi să prinzi 300 de vulpi. He catches 300 of them. Samson prinde 300 de vulpi. And here's what he does. Și iată ce face cu He ele. takes them in pairs Le ia două câte două. and ties a rope around the tail of one Și leagă o sfoară de coada unei dintre vulpi and takes the other end of the rope and ties it around the tail of another one și ia celălalt capăt al sforii și leagă de coada celelalte vulpi. so that they're paired but not together. They're like back to back. Sunt împerecheate, dar nu sunt împreună, sunt spate în spate. And then he lights a torch and ties it to the middle of the rope between them.
prinde o torță și o pune chiar în mijlocul drumului. Now, what's that going to do? Ce va face asta, focul ăla? This fox is going to run away from the flame, but it's tied to his stake. Vulpea asta va fugi dinspre foc, dar este legată de coadă de cealaltă vulpe. And this fox is going to run away from the flame, Va but fugi de it's tied coadă, to his tail. dar e legată de coadă. And their tails are tied to each other. Cozile lor sunt legate una de cealaltă. He sets 150 such pairs of burning foxes El arde 150 de perechi de vulpi into the wheat harvest field și le pune of the în terenul, în area de grâu a filistenilor. And you can just imagine the chaos Trebuie să vă imaginați haosul. as they desperately try to run away from Pentru flames că toate while being vulpile încearcă pulled să fugă de flăcări, by another în timp fox ce that's trying to run away from the flame, sunt trase de celelalte vulpi care încearcă să fugă de and the flăcări. flames wind up Și everywhere. flăcările ajung să fie peste tot. And the wheat fields burn. Și area de grâu pur și simplu arde. And then the olive groves. Apoi măslinii. And then the vineyards. Și apoi via. Remember what trouble their Vă aduceți aminte? vineyards caused to aminte Samson ce before. probleme mari a adus via pentru Samson. Now they're burned down. Și acum toate sunt arse. They lose their grain. Deci filistenii și-au pierdut grânele, They lose their olives. și-au pierdut măslinele They lose their grape harvest. și și-au pierdut și recolta de vie. They're going to lose the wine that makes them feel Deci good. vor pierde vinul care îi face să se simtă bine. The bread that Pâinea keeps their tummy full. care le ține stomacul plin, And the olives and the oil from it that just makes life richer. măslinele și uleiul de măsline care face ca viața să fie mai bogată. And Samson takes it away from them through that. Samson carrying. pur și simplu ia totul de la ei prin aceste vulpi. Philistines see this as happening. Filistenii văd ce s-a întâmplat. They say, "Who has done this?" Și spun, cine a făcut acest lucru? And they're told, Și se spune, Samson did this. Samson a făcut asta. Son-in-law of that guy. Ginerele Because acelui. that guy took Samson's wife Pentru că and acel gave om her to a another luat-o pe one of soția lui Samson's companions. Samson și a dat-o unuia din prietenii lui Samson. Now, remember how all this started at the wedding feast? All these Aduceți aminte, problems started. cum toate problemele acestea au început la ospățul de nuntă. Da, The Philistines went to his bride Filistenii au mers la mireasa lui Samson and said to și au her, spus așa, "You help us to betray him, tu ne ajuți pe noi să-l trădezi pe el, or we're going to burn you and your father alive." te vom arde pe tine și pe tatăl tău de vii. She did the betrayal. Mireasa l-a trădat pe She Samson. didn't seek help from Samson and the God of Nu a Israel. căutat ajutor la Samson, la Dumnezeul lui Israel. And Și now acum she and her father have betrayed Samson and broken a marriage that God had joined together. ea împreună cu tatăl ei l-au trădat pe Samson și au frânt această căsnicie pe care Dumnezeu a pus-o împreună. And now they're unprotected. Și acum nu mai sunt deloc protejați. The Philistines, Filistenii. they're afraid to come after Samson, probably. Filistenilor le este frică să vină după Samson. This guy's crazy and he's too strong. Omul ăsta e și nebun și e prea puternic. The man ties foxes Adică together by omul their ăsta tail. leagă And lights them cozile on fire and vulpilor sends them și to le our dă people. foc și le trimite We've pe never câmpul dealt nostru. with an enemy like that before, Niciodată nu ne-am confruntat cu un asemenea dușman. but we want revenge. Dar vrem răzbunare. And so you know what they do if you're Știți ce reading fac? along. Dacă citiți împreună cu noi, In verse 6 you find versetul out. 6 ne spune. They come to Samson's bride or former bride Vin la mireasa, de fapt fosta mireasa And her lui father. Samson și la tatăl ei and they burn them to death. și îi ard de vin.
what was only threatened before, Ceea ce înainte era To try doar to o win a bet. amenințare ca să încerce să câștige acel pariu, they actually acea do it câștigare, now. de fapt de data asta chiar fac una de privire. People that are worshiping false gods, Oameni care se închină unor dumnezei falși, when they get angry, când se mâniază, they take it out illogically on innocent people from își their duc standpoint. mânia lor într-un mod ilogic asupra unor oameni nevinovați. That's how terrorism happens in our world. Așa are loc terorismul în lumea noastră. When people are under the influence of false gods, Când oamenii se află sub influența acestor Dumnezei falși and they're angry about their lot in this world, și sunt mâniați pe soarta pe care o au în lumea asta, brutal violence against people that have done them no harm at all is the next step they take. pasul următor pe care îl fac nu este nimic altceva decât o violență brutală asupra unor oameni care nu le-au făcut nimic. They take Samson's wife and her father and Deci, o iau pe they soția lui set Samson them și pe on tatăl ei fire și le and trag burn them. de fric. A few thousand years ago, but the world doesn't change all that much. Acum câteva mii de ani, însă lumea nu se schimbă așa de mult. Human nature is still Natura what it umană continuă să fie la fel. is. So that 2 weeks and a day ago, Acum 2 săptămâni și o zi, there were people in Israel burning some families alive in their car. erau niște oameni în Israel și ardeau familiile în mașini. Human nature is just depraved and evil. Natura umană este depravată, este rea. When somebody asks me, do you literally believe a devil exists, Satan exists? Când vine cineva și mă întreabă, tu chiar crezi că există diavolul? I respond by saying, you look at this world and you don't Îi răspuns believe in it? zicând, tu te uiți la lumea asta și nu crezi că există? What? Cum? How could anybody look at this world and think that Satan is an imaginary being? Cum poate cineva să privească la lumea aceasta și să considere că diavolul este doar o ființă imaginară? There's more evidence for me to see that he's real than there is to believe I am. Sunt mai multe dovezi ca eu să cred că diavolul există decât să dovezi că eu există. This is a world Aceasta este o that lume. needs a savior. This is a world that needs a savior. O lume care are nevoie de un mântuitor. It needed it then, Avea nevoie de un mântuitor atunci needs it now. și are nevoie de un mântuitor acum. Jesus is the answer. The Și true living Iisus God is este the answer. răspunsul. Dumnezeul cel viu și adevărat este răspunsul. Samson, though, is only going to be beginning saving the people of Samson Israel. însă doar va începe să-i salveze pe israeliți. And he's not moved by the decades of oppression that the people of Israel have faced. Și el nu este mișcat de zecile de ani în care poporul lui a fost oprimat de către filisteni. But he is able to arouse anger against the enemies of God when they hurt him personally. Însă atunci când el este rănit personal, poate să-și ridice mânia împotriva dușmanului lui. He had lost that bride, but he still apparently loved her and wanted her. El și-a pierdut acea mireasă, dar se pare că a iubit-o și a dorit-o. And he says Și spune of the Philistines that have burned her and her father, despre filisteni care au ars-o pe ea și pe tatăl ei. I will surely get my revenge for this act you've done. Cu siguranță mă voi răzbuna pentru ceea ce ați făcut. But after that, I will cease fighting. Dar după asta voi înceta să mă mai duc. Samson makes a commitment to himself. Samson își ia angajamentul față de el însuși.
not in the will of God, but he makes a commitment to himself Nu este după voia lui Dumnezeu, însă el își that angajamentul after he avenges ca his după ce bride, își va fi răzbunat soția, he mireasa, won't be involved in the fight with the Philistines nu se va mai anymore. implica deloc în lupta aceasta împotriva filistenilor. Well, Samson, that's not your job, Îmi it's not pare your rău, purpose Samson, in life. dar nu asta este slujba ta, nu asta este scopul tău. So God's not going to let you keep that vow. Așa că Dumnezeu nu-ți va îngădui să-ți iei această promisiune, acest angajament. Does let him keep the first part of the vow, the part about avenging. Însă îi îngăduie să-și țină prima parte a acestui angajament, unde să meargă și să se răzbune. Verse 8 tells us that Samson began to just go through and tear them to pieces, the men that had murdered his Și bride. versetul 8 ne arată cât de tare a bătut Samson pe cei care i-au omorât pe mireasa lui și pe fratele lui. He wiped them out I-a distrus in a violent, savage way, într-un mod foarte violent, foarte sălbatic. showing no hint of mercy. Nu a arătat nici cea mai mică milă. Nici cea mai And then he mică. tried to keep the second half of that commitment he had made to himself outside God's will for his life. Au încercat să țină și cealaltă parte a angajamentului pe care l-a făcut față de el însuși, în afară de voia lui Dumnezeu. He went down to live in the cleft of the rock of Etam. S-a coborât și a locuit în crăpătura stâncii Etam. Basically going to sit in a cave and do nothing. Pur și simplu s-a dus să stea într-o peșteră și să facă nimic. That's what he chooses for his life. Asta alege el să facă cu viața lui. Maybe it's relaxing. Poate este un mod relaxant să-ți petreci viața. Maybe it'll just be something that he wants to do. Poate e pur și simplu ceva ce vrea să facă el. You make a commitment to yourself to go your own way, regardless of God's will. Față de tine, să mergi pe drumul tău, indiferent de voia lui Dumnezeu. God is not required to keep your promise to yourself. Dumnezeu nu este obligat să-și țină promisiunea față de tine. He does not have to make it possible for what you promised you were going to do with your life if you were ignoring what he said was the purpose of your life. Dacă tu pur și simplu alegi să ignori scopul lui Dumnezeu pentru viața ta, Dumnezeu nu este deloc obligat să facă posibil planul tău. God, as if he's saying from heaven, Samson, no, you will fight the Philistines Și ca și cum Dumnezeu din cer îi spune lui Samson, Samson, on my tu, behalf în numele meu, vei and lupta on cu behalf of my filistenii. people. Și de asemenea în numele poporului meu, copiilor mei. Whether that's what you want for your Indiferent dacă life asta e voia or ta sau not, nu, that is what you will do. asta vei face. Even though you fail sometimes. Chiar dacă uneori vei eșua, I'm going to strengthen you enough to you will accomplish what I said your last eu te time. voi întări suficient astfel încât să împlinești ceea ce te-am chemat să faci. This peace between the Philistines and Israel where I, God, am just left out of everybody's life, that's going to end. Pacea aceasta dintre filisteni și israeliți, unde eu sunt Dumnezeu și ceilalți sunt lăsați în pace, pacea asta se va termina. Instead, there is going to be a state of war between my ark, my covenant, and the worshippers of false gods. Și va exista un război între legământul meu și cei care se închină Dumnezeilor falși. And Samson, you were born to start that war, and it's going to Și happen. Samson, tu te-ai născut să începi acest război și lucrul acesta se va întâmpla. But Samson's sitting in the cleft of the rock, Samson stă în crăpătura unei stânci, accomplishing, well, nothing. făcând nimic. He's a strong man, El este un om puternic, but a strong man without a drive to accomplish things for God can be left accomplishing nothing. însă un om puternic, fără dorința de a duce la îndeplinire lucruri pentru Dumnezeu, nu poate să facă nimic. As God's people, Ca și copii de Dumnezeu. people that He has saved and made, Oameni pe care made us Dumnezeu i-a children mântuit of God. și ne-a făcut copii de Dumnezeu.
we need to realize Trebuie să ne dăm there's seama a de reason we're here in this world. Trebuie să știm că este un motiv anume pentru care noi suntem aici în această lume. And it is not to serve ourselves and Motivul acesta nu este să ne make slujim nouă ourselves înșine. happy and Nu make este să ne ourselves facem into să what fim we dream fericiți, of being. să ne facem să fim ceea ce visăm să fim. It is to fulfill God's will for and through our lives. Și este de a îndeplini voia lui Dumnezeu cu viața noastră și prin viața noastră. Individually, that's a wide variety of things. Și în mod individual, lucrul acesta înseamnă diferite lucruri. But in Dar, general, în general, for all of us, pentru noi toți, that means glorifying God among the nations înseamnă să aducem slavă lui Dumnezeu printre popoare. and proclaiming His gospel Să vestim Evanghelia Lui. so that His kingdom Astfel încât împărăția Lui can come into people's lives and eventually on this earth. în viața oamenilor și în tot pământul, pe tot pământul. So that Jesus can save people from their sins. Astfel încât Iisus să-i poată mântui pe oameni de păcatele lor. Samson doesn't want God's will for his life at this point. În acest moment, totuși, în viața lui Samson nu dorește voia lui Dumnezeu pentru viața lui. And all the people of Israel do not want God's will for the nation at Toți that oamenii din point. Israel nu văd voia lui Dumnezeu pentru națiunea lor. So God's going to have to use the Philistines again. Așa că Dumnezeu va trebui iarăși să-i folosească pe filistei. And in verse 9, Versetul 9. here they come. Iată-i că vin. And the Philistines come up to Judah and they spread out in an army ready to fight. Atunci filistenii au pornit, au coborât în Iuda și s-au împrăștiat cu o armată mare, gata de luptă. The people of Judah, the Jews, the Israelites, Evrei, cei din Iuda, they say, israeliți. what's going on here? Why have you come up against us? Îi zic, dar ce se întâmplă? De ce ați venit împotriva noastră? The Philistines say, we're here for Samson. Și filistenii zic, am venit să luăm pe Samson. We're going to bind him, Îl vom lega, take him away, îl vom duce de aici, do to him as he has done to us. îi vom face lui ceea ce el ne-a făcut nouă. Never mind the fact that we did it first. Then he did. Nu We're going to contează do to că de him fapt what he's noi am done. venit împotriva lui mai întâi. Noi vom face lui ceea ce ne-a făcut el nouă. Now, we're about to find out that the men of Judah there are 3,000 men. Vom afla că bărbații din Iuda sunt 3.000. 3.000 de bărbați. 10 times as many as a previous judge Gideon had. De 10 ori mai mulți decât a avut celălalt judecător, Gedeonul. Way more than enough Mult mai mult decât to suficient. say, oh yeah? Zică, da, Well, our God is the true and living God. Dumnezeul nostru este Dumnezeul cel viu și adevărat. And here we stand, Și iată-ne aici, and we're with Samson. și noi suntem de partea lui Samson. You will take him over our dead body. Și îl veți lua peste trupurile noastre moarte. Or it's going to be over yours. Sau va fi peste trupurile voastre. You know what would have happened if those men did that? Știți ce s-ar fi întâmplat dacă cei 3.000 de bărbați ar fi făcut asta? God would have given a great victory. Dumnezeu le-ar fi dat o victorie uriașă israeliților. Samson could have taken part in it, and God would have won with just normal man strength instead of Samson what God s-ar had fi given putut him. alătura și ar fi putut să aibă o victorie cu niște oameni normale, în loc să fie vorba de puterea supranaturală a lui Samson. But men of Israel didn't want Samson to save them from the Philistines. Însă bărbații lui Israel nu l-au dorit pe Samson să-i salveze pe filisteni. They were okay with the sinful culture. Ei erau în regulă, se simțeau bine cu cultura aceea păcătoasă în care stăteau. They're content to completely leave God out of it entirely. Erau mulțumiți să lasă departe pe Dumnezeu total. God is making himself obvious to everybody with the strength that he gave to Samson. Prin tăria pe care i-a dat lui Samson, Dumnezeu se descoperă și face lucrul acesta evident tuturor. People on both sides
They just have to know. They might not know how, but they know God has given Samson strength like no man has ever had. Oamenii de ambele părți, și israeliții, dar și filistenii, poate că nu înțeleg, nu știu, dar trebuie să știe că Dumnezeu i-a dat forța aceasta lui Samson. But even the men of Israel, Dar, până și bărbații lui Israel, they don't acknowledge God. nici ei nu-L recunosc pe Dumnezeu. They're scared of the Nu este Philistines, frică de filisteni, but they don't say, Lord, dar nu spun, help us. Doamne, te rugăm, ajută-ne. None of that. Absolut deloc. It seems that no one in the crowd even acknowledged God's presence at all. Se pare că nimeni din acea mulțime nu-L recunoaște pe Dumnezeu. The Philistines tell them, we are here for Samson. Filistenii vin și le spun, noi suntem aici să luăm pe Samson. And they say, Și ei spun, okay, bine, wait here. așteptați aici. We'll give him to you. Îi vom da în mâinile voastre. 3,000 men 3.000 de bărbați. go down to eat him. All of them know where he is. Vreau să știți că cu toții știau unde era Samson. Și He's not on the toți street. acești He's not bărbați hiding from. se duc în etam. Știu că They Samson all go and they find him. se duc și îl găsesc acolo pe Samson, în pește. It's as if they're thinking, Ca și cum ei s-ar gândi isn't it așa. better for this one man to die for the nation? Nu este mai bine ca acest un singur om să moară pentru țara noastră? It begins to be a picture of what Christ will come and do. Începe să devină o imagine a ceea ce va fi Hristos mai târziu. Now remember, with Old Testament pictures of Christ, they are only pictures, and they're actually mere men like you and me with all of the shortcomings that we have. Când e vorba de Vechiul Testament, imaginele lui Hristos sunt doar imagini, pentru că este vorba de niște oameni simpli, ca și noi. Samson, like other men that picture what Christ would come to do, they're not Christ. They're men with weaknesses and sin like us. Samson, la fel ca și ceilalți bărbați, care ne vor da o imagine a lui Hristos, nu este Hristos, ci este o imagine a cine urma să fie Hristos. And yet God is mysteriously announcing what Christ will do through some things that happen in these men's lives. Și totuși, într-un mod misterios, Dumnezeu începe să anunțe ceea ce va face Hristos prin acești bărbați cu viețile lor. And they're coming to ask Samson Și ei vin să îl întrebe pe Samson to go to the Gentiles and die for them so that they don't have to worry about it. Vin la Samson să-i ceară să meargă și la neamuri, la cei dintre neamuri, și să moară pentru ei. And so nothing gets taken away from them that they have Astfel încât nimic nu este luat de la ei, nimic din ceea ce au. in this life in Israel where pagans are ruling over the nation of În Israel. această perioadă în Israel, când păgânii domnesc peste ei. All of that's like the world of Rome ruling over Israel Toate aceste later lucruri when Christ sunt comes. exact la fel cum vor fi mai târziu când Roma și romanii domnesc peste They Israel. come down to Samson and they blame him for the problem. Vin la Samson și le vinovățesc pe el pentru problema asta. Who's actually to blame for the problem? A cui este vina? Everybody but Samson and his family. Toți mai puțin Samson și But familia. they blame him for the Ei problem. vin și le învinovățesc pe They Samson. say, pentru această don't problemă. you know that the Philistines rule over us? Nu știi tu că filistenii domnesc peste noi? What have you done Ce ai bringing this făcut tu on? să le aduci așa ceva peste noi? And again, another picture there. Încă o imagine aici. Christ will come to save the people from their sin. Hristos va veni să-i salveze pe oameni de păcatele lor. And they will Și ei say, vor spune, you're the problem, tu ești problema. not wanting the solution. Nu doreau soluția. They say that to Samson. Și spun la fel lui Samson. Samson answers saying, I was just in what I did. Eu am avut dreptate în ceea ce am făcut. I haven't done wrong. Nu am făcut nimic rău. Now, you could argue whether or not he's right about that. Bineînțeles, putem să discutăm dacă are dreptate sau nu Samson. But one day will come Într-o bună zi. when Christ, in that same situation, would protest his own innocence and be telling the truth. Într-o bună zi, Hristos însuși își va protesta nevinovăția. And they tell Samson, Și ei spun lui Samson, we've come to bind you and turn you over to the Philistines.
into Vrem their să te legăm hands. și să te dăm pe mâinile filistenilor. Again, a picture of what will happen to Christ. Încă o dată, o later on. imagine a lucrurilor care se vor întâmpla mai târziu cu Hristos. That they would bind him Îl vor lega with him volunteering to let it happen, just like Samson has to. voluntar. Îi lasă să se întâmple, la fel cum face și Samson. Because, I mean, you can't tie up Samson. Hai să fim serioși, nu poți să-l legi pe Samson. The only way you're tying up Samson is if Samson wants to let you tie up Samson. Singura modalitate prin care poți să-l legi pe Samson e doar dacă Samson te lasă. Same thing with Christ years La fel și cu later. Hristos ani mai târziu. And again, careful to understand this. We are not equating Christ and Samson. Vreau să înțelegeți foarte clar. Nu îi punem pe aceeași balanță pe Samson și pe Hristos. They're absolutely not equal. Nu sunt deloc We're egali. just looking at how God in times past was causing things to happen that were an announcement of what would Și happen when doar Christ privim la came. modul în care Dumnezeu, în trecut, făcea lucrurile să se întâmple ca o imagine a lucrurilor care se vor întâmpla cu Hristos. You mai can't târziu. bind Samson Nu without poți să his legi pe permission. Samson And- fără să ai permisiunea lui. And remember when they came for Jesus? Vă aduceți aminte când au venit după Isus? Who do you seek? He said. Pe cine căutați? I-a We're întrebat looking for Iisus. Jesus of Îl Nazareth. căutăm pe Isus din Nazaret. I Eu am. sunt. And they fall flat on Și their toți backs au just from căzut him pe spate saying so. doar atunci când Isus a zis eu sunt. All the power of the universe was in that voice. Toată puterea Universului era în acea voce. He has to tell them to get back up Isus a trebuit să le spună să se and ridice. say, în I picioare. said, who are you Și seeking? apoi a zis, pe cine căutați? Again, Jesus of Și Nazareth, încă o dată i-a zis, I Iisus, already din told Nazaret. you I am. Și Isus îi he spune, said. deja v-am spus că eu sunt. And they bind him and Și let atunci l-au take him legat away. și l-au dus. Because he's allowing that to happen. Pentru că Isus le-a îngăduit să-i se întâmple. Samson's a picture of that here. Și aici Samson este o imagine a lui Isus. They come and say, we want to bind you and take you Și îi spun, vrem să te and legăm put you in the hands of the Philistines. și să te ducem, să te dăm pe Will mâinile you filistenilor. let us do that? Ne lași să facem asta. Samson says, on one condition. Și Samson le spune, cu o singură condiție. You swear to me you won't attack me. Voi să-mi jurați că nu mă veți ataca. They respond, we won't kill you. Și ei răspund, nu te vom omorî. It's almost like Samson at that moment is thinking, yeah, I know you won't kill me. E ca și cum Samson deja se gândește, dar știu că nu mă veți omorî. I said, promise me you won't attack me. El a zis, v-am spus să-mi promiteți că nu mă veți You ataca. see, here's the reason he's thinking. Iată motivul pentru care el se gândește astfel. You hit me, Mă loviți? I'm going to be angry, I'm going to hit you back. Voi fi așa de mândros încât vă voi lovi And pe you're toți. not going to recover from a punch from me. Și voi nu o să vă reveniți după ce primiți un punct de la mine. In that, Samson shows us something else about Christ. Și aici ne arată Samson ceva altceva despre Hristos. When he was reviled, he didn't revile in return. Când Isus a fost înfuriat, el nu s-a înfuriat și nu a fost, n-a lovit în schimb. When they pulled out his beard and they Când l-au blindfolded him, smuls barba, când l-au legat la they punched him in the face și l-au and mocked lovit him, și l-au batjocorit, he didn't hit back. Isus nu a lovit He înapoi. let them do Și that. i-a lăsat să-l lovească. You see, Samson's not Christ. Samson nu este Hristos. He's a picture of some things that Christ will do. El este doar o imagine a unor lucruri pe care le va face He says, Hristos. yes, you can bind me and take me to the Philistines on this one condition. Și el le spune, da, You don't attack me. puteți să mă legați, puteți să mă duceți la filisteni cu o singură condiție. With să I nu think mă the loviți. implication being, Cu această I implicație. won't let you get away with hurting me. So Dacă voi I'm going to let you mă tie nu vă me lăsați să if you scupați. don't. And they say, yeah, we will not kill you. We will just take you bound Și and bărbații turn you îi over to the da, Philistines. nu te vom omorâ, doar te vom lega și te vom duce pe mâinile filistenilor. And Samson's thinking, Și Samson se gândește, ok, fine with me. Tie me up. I can take out the Philistines n-aveți decât anyway. să mă legați, eu pot să mă confrunt cu filistenii. And again, a picture of Christ, not the actual. Încă o dată, o imagine a lui Hristos, nu Hristos însuși. Christ tells the soldiers, yeah, you go ahead, bind me, take me away. Hristos le spune soldaților, nu aveți decât legați-mă, duceți-mă. I'm going to defeat Satan. I'm going
to die for sins and save the people from their sins. Eu îl voi înfrânge pe diavol, eu îl voi salva pe oameni de păcatele lor. I will let you do this to me Vă voi lăsa because să I'm faceți asta, going to be the victor. pentru că eu voi fi cel care va avea victorie. Christ was going to endure horrible things, yet he did know who was going to win. Hristos urma să îndure niște lucruri groaznice, cu toate că el știa cine urma să câștige. Samson, he's not thinking the Philistines are going to be able to take him out just because his hands are tied. Samson nu se gândește că filistenii vor putea să îl omoare doar pentru că are mâinile legate. He may even have looked down at the ropes and laughed at. Poate chiar să uita la frânghii acelea cu care l-au legat la mâini și a râs. They take two new unused ropes. Și bărbații lui Israel iau niște frânghii noi, care nu au fost niciodată folosite. Something that probably gives Samson an idea for future. Come back next week and find out what. O idee care îl stârnește pe Samson pentru duminica viitoare. Dacă nu știți, veniți înapoi și When aflați. he's playing one of his jokes Când, later on, it involves this. They face o take glumă, two new ropes and they tie his hands to them. bărbații lui Israel iau aceste frânghii noi și îi leagă mâinile lui And they Samson. bring him up from the rock where he was. Și îl aduc jos din peștera unde se ascundea. As they're approaching, the Philistines see Samson coming, tied up, and they shout with cries of war and Și în victory. timp ce ei se apropie, filistenii îl văd pe Samson legat și strigă de bucurie ca niște oameni victorioși. Yes! We got Samson. We're winning this battle. La pe Samson, noi vom câștiga bătălia. Fired up for the battle Și sunt against înflăcărați pentru această one luptă man. împotriva unui singur bărbat. And the Bible says the two new ropes Și Biblia ne spune că acele două frânghii became noi like flax that had been burned in a fire. au devenit ca niște Like powder, ashes that had been burned. ca o cenușă care a fost arsă. It's hard for Samson to take off those new ropes as if they were stalks that had just burned and were nothing to look at. Ca niște fire de in care au fost arse. Așa de greu i-a fost lui Samson, ca și n-a fost nimic pe mâinile lui. He pulls the ropes off. Deci, rupe frânghie, He's still unarmed. continuă să fie neînarmat. But he's thinking, maybe I'll use a weapon this time. Și se gândește, poate de data aceasta voi folosi o armă. Never done that before. Până acum n-am folosit nicio Tore armă. apart a lion with my bare hands. Adică am rupt un leu cu And on mâinile two mele occasions goale. I've done that to groups of men too. Și în două ocazii am făcut lucrul ăsta cu grupuri de oameni. This time though, De data aceasta, maybe I'll use a weapon on them. poate că voi folosi o armă împotriva lor. He looks around, Se uită de jurul împrejurul lui finds a new jawbone of a donkey. și găsește o falcă de măgar. Says, okay, Și se gândește, good enough. e o armă de He picks it up o ia de jos and he slaughters 1,000 men. și cu acea falcă de măgar măcelărește 1000 de bărbați. 1,000 1000. armed men. 1000 de bărbați înarmați. Back to what Christ did for a Ne moment. întoarcem pentru un moment la ce a făcut Hristos. When Peter takes the sword and Când Petru ia slices sabia off the ear of și îi taie the servant of urechea the high acelui priest, soldat al mai marului preot. Jesus says, Iisus spune, do you not think I could call 10,000 angels to fight for me right now? crezi că nu pot eu chema 10.000 de îngeri să vină și să lupte acum pentru mine? 10,000 beings, 10.000 de each ființe, one of which fiecare more dintre ele powerful than Samson. fiind mult mai puternic decât Samson. It's such a lopsided fight when people try to fight against God. Lupta aceasta împotriva lui Dumnezeu, când oamenii încearcă să lupte împotriva lui Dumnezeu, e o diferență așa de mare. God is so great Dumnezeu este așa de mare, that He took a mere man încât like a you luat and me, un om simplu, ca mine și ca tine, fighting an army of. He kills 1,000 armed men. There were more than that of them. și a luptat Apparently everybody cu o else ran armată away. mult mai mare de 1000 de oameni. Au omorât 1000 de oameni, dar se pare că ceilalți au fugit. With a Da, donkey's jawbone. Cu falca
unui măgar. coming against swords, arrows, Deci, whatever else omul they acesta got, s-a înfruntat cu clubs, săbii, cu rocks to throw, thousands of them pietre, mii de to oameni, fight mii against de one man care s-au luptat cu acest om simplu, with a jawbone of a care donkey, avea în mâna lui falca And he's unui just- măgar. running through Și pur slaughtering și simplu them. el a alergat prin armata aia și îi măcelăra pe toți cei pe care îi întâlnea. And when it's all over, Și după ce s-a terminat totul, he looks at the jawbone of the donkey se uită la falca asta de măgar and the literal piles of bodies of 1,000 people. și grămezile de oameni Because morți. he's killing them and then throw another on the pile. Pentru că omoară unul, îl aruncă în grămadă, omoară unul, îl aruncă în grămadă. Sunt milioane de oameni morți. And he writes one of his poems about that. Și aici scrie unul din poeziile, de Striking poemele down lui. 1,000 men Cum with the lovește jawbone of the el donkey. și omoară el 1000 de bărbați doar cu falca There's a unui play măgar. on words in the Hebrew that In doesn't limba ebraică, come out in our languages, but it's este a un clever joc de poem cuvinte which Samson care nu was se fond of traduce writing. în limbile noastre, dar era un poem foarte drăguț în limba lui Then he takes Samson, and ebraic. throws away the donkey's Și jawbone. după ce termină, ia această falcă de măgar And he's- și o aruncă și pe aia. He's enjoying a moment of pride. Și se bucură de un moment de mândrie. Look what I've done. Uitați ce am făcut eu! A jawbone of a donkey. Falca unui măgar! Greatest warrior ever, right here. Cel mai mare războinic, uitați-l aici. And then immediately, Și apoi imediat, he's so thirsty that he's literally about to die. este așa de sete încât pur și simplu e pe punctul de a muri. Whoops. Pride Mândria. is so out of place. When God enables you to do something in service to Him, Mânia este nelea locului ei atunci când Dumnezeu te face capabil să faci ceva pentru a sluji pe El. maybe He even helps you do it really, really well. Poate Dumnezeu chiar te ajută să faci acel lucru foarte, foarte bine. Maybe He gives you a gift of giving, and your generosity, you sacrificially help someone else or lots of Poate them. Dumnezeu îți dă un dar al generozității și atunci te jertfești în generozitatea ta. Don't let pride come in and say, Nu "Look lăsa mândria what I've done." să vină și să spună, uite ce am făcut eu. Maybe He makes you a good evangelist. Poate că Dumnezeu te face un And evanghelist when bun. you go out and talk to lost people about the Lord Jesus, Și când mergi și vorbești You look oamenilor around and despre think, you know, Evanghelia lui Iisus Hristos, I think maybe I do this better than most Christians te uiți do. și te gândești, eu cred că fac lucrul ăsta God mai is bine decât enabling you to ceilalți do it well. creștini. Pentru că Dumnezeu te If face He is, capabil să faci asta foarte bine. Rejoice in what He's doing through you. Don't be proud and say, look at me, I'm better than these Dacă other așa people. stau lucrurile, bucură-te și mulțumește lui Dumnezeu. Nu te mândri și nu zic, uitați-vă la mine. Maybe it's teaching the Word of God. Poate e vorba de Maybe- învățarea cuvântului Maybe lui Dumnezeu. God Poate makes you really good at doing that. Dumnezeu chiar te face foarte bun în a face asta. If He does and He's Dacă using face și you, Dumnezeu te be folosește, careful because ai grijă. the devil will see that and say, Pentru că diavolul va vedea asta you și va ought to be spune, really proud of yourself. ar trebui să fii foarte Look, mulți de tine. look at these other people who Uite do pe what you do, ceilalți but they care fac ceea ce faci tu, dar don't do it as well as you nu se do. descurcă așa de bine ca tine. And pride can come in. Și vine mândria. Samson just Samson, kicked butt like no one ever has. Samson i-a omorât când n-a făcut nimeni altcineva. A avut o victorie uriașă ca nimeni. până And atunci. he's proud. Și e mândru. He's writing an ode to himself. Și își scrie o odă lui însuși. And then suddenly, Dintr-o dată, he's so deathly thirsty and dehydrated este așa de deshidratat, that he probably won't live because he can't get to a source of water încât poate că fast nici nu enough ar to mai stay conscious trăi. and live. Pentru că nu are forța necesară să ajungă la o sursă de apă încât să trăiască. And suddenly, Și dintr-o the dată necessary humility is there. este și smerenia aceea necesară în el. And we need that whenever pride is sneaking in over something we've accomplished for God or He's accomplished through us.
Noi avem nevoie de smerenie atunci când mândria intră, când noi facem ceva sau Dumnezeu face ceva prin noi. Get proud of something God is doing through you. And He can very quickly let you be in a situation where you can't do anything. Mândrește-te de ceva, ceea ce face Dumnezeu prin tine și apoi imediat Dumnezeu te poate pune într-o situație în care vei fi foarte smerit. Samson was a man who had the strength of God when God gave it to him. Samson era un bărbat care avea forța lui Dumnezeu atunci când Dumnezeu i-o dădea. But boy, was he also ever good at displaying the weakness of man. Dar la fel era la fel de bun în a ne arăta slăbiciunea omului. Yeah? You killed 1,000 men with a jawbone. Da, cu faca unui măgar ai omorât 1000 de bărbați. Now we're going to watch you die. Și acum te vom vedea cum mor pe That's what would have happened. Asta s-ar fi întâmplat cu Samson. But he comes to his senses when it's about to happen. Când aproape că e pe moarte, își dă seama de un lucru. He says, not I did this. He says, Lord, you have just given a great victory to your servant. Și el spune, nu că el a făcut asta, ci spune, Doamne, Tu mi-ai dat o mare victorie, ai dat o mare victorie slujitorului Tău. You Tu have done that for me. Tu ai făcut asta pentru mine. Now, would it be right if I die of thirst now? Acum ar fi drept ca eu să mor de sete And the Philistines come and get me? și să vină filisteii și să mă ia. As I'm dying of thirst, do they put me to death? Acum când mor de sete, să mă omoare ei. Is that what should happen now? Asta ar trebui să se întâmple acum. He's turned his mind around. Dintr-o dată vedem că mintea lui s-a întors și și-a dat seama. My victories aren't my own. Victoriile mele nu ne aparțin. You did this. Tu ai făcut asta, Doamne. And now I need you so much. I need you to do something miraculous so that I can have water to drink, or I'm going Și to acum am pass nevoie out de and tine they're going așa to de kill mult, me. încât am nevoie ca tu să faci o minune ca să-mi dai o sursă de apă, că altfel voi leșina și voi muri de And sete. from then on, they'll be singing the song, Samson killed 1,000 men, but he needed to kill 1,001. He couldn't. Și de atunci încolo oamenii urmau să cânte. Samson a omorât 1000 de bărbați, dar trebuia să omoare 1001 și n-a putut. And the second verse will be about, look at the God of heaven who can almost save his people. Și strofa a doua era, uitați-vă la Dumnezeul Cerului care poate aproape să îi omoare pe oameni. Because he can almost save his people. Poate să-i salveze pe oamenii lui. That's how people look at God sometimes. Uneori așa privesc oamenii la Dumnezeu. God, I believe you can almost save. Doamne, eu cred că Tu aproape că poți să mă salvezi. I'm going to help you out with the rest. Dar eu te voi ajuta cu restul. I'm going to say these prayers to Mary every Voi spune day. rugăciunile astea pentru Maria în fiecare zi. Going to fast and give up meat or dairy for a certain amount of time. Carne și la lactate pentru Going to tithe to the church. Voi da bani Going to do these different bisericii. things. Voi face diferite lucruri. And all my best effort will be just enough Și toate eforturile for that 1,001 man. vor fi suficiente să omor pe cel You've done a good job almost saving me. I'll complete it. Ai făcut o slujbă foarte bună, aproape salvându-mă. God doesn't almost save us by grace through faith alone. Dumnezeu nu doar că nu ne salvează pe aproape prin har, nu prin fapte, He completely does. ci El ne salvează pe deplin. And if we don't believe that, we don't get the salvation. Și dacă nu credem asta, nu primim mântuirea de care avem nevoie. God does something miraculous. Dumnezeu face o minune acolo. Something He's done before for His Un people, He lucru does pe for care l-a His făcut și înainte pentru copiii Lui și îl face și pentru Samson. causes a split of a rock to make a stream flow out. Face ca o piatră, o stâncă, să se desfacă în două și de acolo să vină un izvor The de apă. Bible said at the time that Judges was written, the stream was still there and flowing. It may be today too. I don't Biblia know ne the spune answer to atunci that. când s-a scris cartea Judecători că acel izvor încă este acolo. Poate este și în zilele noastre, nu știm încă.
But it flowed then and it Da. continued to after. A izvorât de atunci, de acel moment, și a continuat să izvorască. And Samson drank water and his Și spirit was Samson revived. a băut apă și atunci Duhul lui s-a înviorat And he was able to go home that day not praising himself, și a putut să meargă acasă în acea zi, nemai lăudându-se pe el însuși. but recognizing Și recunosc God că is in control. Dumnezeu este în control. The chapter ends telling us that Samson then judged Israel for 20 years. Și capitolul se încheie zicând că Samson a fost judecător peste Israel timp de 20 de ani. We don't get that story. Sorry. Îmi pare rău, noi nu mai primim această istorie. Ce a făcut Samson? Samson's weaknesses are going to cause him to Dar mess up slăbiciunile later on. lui Samson vor face ca mai târziu el iarăși să But o dea în bară. this humbling Dar această and smerenie this water și această and apă this strength given to God și by God această tărie pe care Dumnezeu i-a causes dat-o him at this moment of his life where we are right now to have physical and spiritual strength. îl face în acest moment din viața lui să aibă o tărie fizică, dar și spirituală. He judges Israel for 20 El years. judecă peste Israel timp de 20 de ani. That's the 20 years of Samson's life that we want for ourselves, right? Ăștia sunt cei 20 de ani din viața lui Samson pe care îi vrem și noi pentru Where noi. God is enabling us to serve Him, Dumnezeu să ne facă capabili să-L slujim and we're doing it. și noi îl slujim. And because of the great power of our great God, Și datorită puterii mari a acestui Dumnezeu minunat pe care îl avem, we are succeeding in our service to avem Him. succes în slujirea noastră față de El. And yet, Și totuși, we're remaining humble, rămânem smeriți. saying, all glory to Când you, toată slava ți aparține ție, none Doamne, to me, nu mie, because I'm nothing. pentru că eu sunt nimic. I'm dying of thirst tomorrow if you don't keep me going. Dacă tu nu mă ții în continuare, mâine voi muri de sete. My lungs will stop breathing forever if you Vor don't înceta să mai keep them going. respire dacă tu nu continui să-i faci să pompeze. My heart will stop beating right now if you're not making it happen. Inima mea va înceta chiar acum să mai bată dacă tu nu continui să o faci să bată. Because even in those rare moments that I'm actually thinking about my heart Pentru beating, că chiar și I'm în not acele making it beat. momente rare când mă gândesc la bătăile inimii mele, nu eu fac ca inima mea să bată. God's keeping it beating. Dumnezeu o face să bată. Not just at those moments that I'm thinking about it. Nu doar în acele momente când eu mă gândesc la inima mea. He's thinking about it all the time, Dumnezeu se gândește la inima mea mereu. all day, Toată ziua, all night. toată noaptea. He's thinking about it. Dumnezeu se gândește la el. Everything I have is of Him. Toate lucrurile pe care le am de la El vin. So He's worthy of my El service. este vrednic de slujirea mea. If I let Him empower my service, Și it's going to dacă be eu successful. îl las pe Dumnezeu să-mi împuternicească slujirea, atunci voi avea succes. If I let Him have all of the glory for that, Dacă îl las pe Dumnezeu să primească toată slava pentru ce it'll fac eu, keep happening. va continua să se întâmple. But I need to walk in the Spirit. Da, trebuie să umblu în Duh. Otherwise, I'm vulnerable to the same temptations that have brought me down Și eu before. voi fi vulnerabil la aceleași ispite care m-au dărâmat mai devreme. And unfortunately, that's a foreshadowing of what the next verse Și happens din in the nefericire, next chapter. aceasta ne arată ce se va întâmpla în următorul capitol. Lord willing, we'll look at it Să lui next week. Dumnezeu vom privi la asta în viitoare. Right now, Acum, let's sing our closing haideți să song. cântăm cântecul nostru de încheiere. Sing my